Mă rog, sunt un pic pe minus, am undeva la 13 milioane investiți. Astăzi o să vă arăt aplicațiile de pe iPhone-ul meu. Înainte să începem, v-aș ruga să nu uitați să dați un like, un share și un subscribe acestui canal. Sper să reușim să ajungem la 20.000 de abonați în acest nou an. Tot ce ține de noi vom încerca să fim productivi, să punem cât mai multe videoclipuri, dar avem nevoie și de ajutorul vostru pentru asta. Fără alte introduceri, haideți totuși să trecem la videoclip. Niște info așa înainte să începem videoclipul propriu zis. Aplicațiile mele sunt pe un iPhone 12, ăsta e telefonul pe care l-am deocamdată, îl am fix de un an, adică mă rog, l-am primit de Crăciun anul trecut, deci din 25, acum când primez eu suntem în 29 și sincer sunt foarte mulțumit, nu l-aș schimba. După cum vedeți, am aranjat toate aplicațiile în foldere și vreau să vă zic de la început, clipul ăsta nu e făcut gen m-am uitat dinainte la ce aplicații interesante sunt și să vă arăt nu știu ce. Nu, sunt fix aplicațiile pe care eu chiar le folosesc sau mă rog, cele pe care le folosesc mai puțin o să vi le arăt și pe alea și da, cam asta e. Haideți să trecem la treabă. Bun, haideți să începem. După cum am spus și mai devreme, am aplicațiile aranjate în foldere și avem Social, Shopping, Money, Jocuri, Fotografie, School, Travel și Other. În folderul Other țin aplicațiile care ori n-au reușit să se integreze în niciuna din categoriile de mai sus, ori sunt folosite mai rar. Începem cu Social, unde avem majoritatea aplicațiilor pe care le cam are toată lumea, adică WhatsApp, YouTube, muzică, am abonament la Apple Music, recomand, Yahoo Mail, Gmail, YouTube Studio, care este aplicația pentru cei care au canal de YouTube sau sunt content creator, care te ajută să vezi exact câte vizualizări ai în ultimele zile, cât venit ai generat și așa mai departe. Instagram, puteți să dați follow, le aveți în descriere. TikTok, din nou puteți să dați follow. FaceTime, Snapchat, din nou puteți să ne dați ad. Netflix, Facebook, Twitch, care n-a mai fost folosit de mult după cum se vede. Mai nou, iPhone-ul meu și nu știu exact de ce, dacă nu folosesc destul de mult o aplicație, mi-o șterge și mi-o ține aici în cloud și trebuie să apăs pe ea și se reinstalează. L-am avut, îl foloseam într-o perioadă, dar mai mult mă uit pe calculator pe Twitch. Messenger și Social Blade ca să văd cum o duc ceilalți youtuberi și Shazam-ul care s-a rătăcit pe aici. După aceea avem Shopping, unde am destul de multe chestii pe care eu chiar le folosesc. Topul fiind Foodpanda, Glovo și Taz și Takeaway. După cum vedeți sunt destul de, adică, mă rog, ați văzut probabil la început, sunt un pic plinuți. Am început să mănânc destul de mult din oraș. Le-am pe toate pentru că dacă vreți să vă comandați și voi mâncare, vă dau un hint. Uitați-vă, aveți cont pe toate aplicațiile ca să vedeți care este costul de livrare. Takeaway are cam la toate aplicațiile, cam la toate restaurantele costul de livrare gratuit, doar că nu are foarte multe și atunci, în funcție de ce vreau să mănânc, verific pe fiecare aplicație. OLX, de pe care mai îmi iau chestii, aveți grijă că mai nu se dau țepe destul de mari. EMAG, Revolut, aplicația mea principală pentru banking, Uber Eats, McDonald's, dacă vreți oferte și vreți să mâncați destul de ieftin de la McDonald's, să vă faceți cont, să vă duceți la Rewards și o să aveți reduceri foarte mari, mă rog, destul de mari. G2A, dacă mai îmi cumpăr câte un joc, About You, de pe care mai îmi cumpăr haine, AliExpress. AliExpress este un site chinezesc care îți aduce chestii din China. Au prețuri destul de bune, însă timpul de livrare este destul de mare. Bolt Food și aplicația asta, chiar vreau să vă arăt, poate sunt dintre voi oameni care sunt pasionați de branding. Deci pe această aplicație reușești să găsești haine, mă rog, nu doar haine, de firmă, de la oameni, mă rog, cum ar fi, cum le iei de pe OLX. Eu m-am uitat la acest tricou de la Off-White, voiam să mi-l iau, o să mă mai gândesc, și e un fel de OLX, adică e de la alți oameni, doar că aplicația fiind autorizată de către ei, se numește Vestiar, puteți să o căutați, îți arată doar haine originale, adică vei fi sigur că nu vei cumpăra vreun fake. Și eu vă recomand pentru cei care sunt pasionați de haine hype. Eu nu prea sunt, mi se pare un waste of money. Urmează folderul Money, unde îmi țin toate chestiile care țin de bani, să zicem așa. Avem Bitcoin Price, poți să spui widget, eu nu mi-am mai pus pentru că are niște bug-uri. BTP, o aplicație pentru carduri, Crypto.com, care este aplicația principală de pe care eu îmi cumpăr cripto. O să vă arăt și portofoliul meu dacă tot facem chestia asta. Eu îmi țin în momentul de față toți banii în XRP. Este o aplicație foarte bună, printre cele mai bune după părerea mea. Haideți să vă arăt câți bani am în momentul ăsta
mă rog, sunt un pic pe minus, am undeva la 13 milioane investiți și poți să vezi exact tracks, să vezi toate criptomonedele, cât de bine o duc. Ai un card al lor și așa mai departe. Deci asta este aplicația principală de pe care eu îmi cumpăr cripto. Mai avem Coinbase, avem Curve, am cardul Curve, l-am folosit pentru că într-o perioadă primeai bani dacă făceai Curve și mi-am convins foarte mulți prieteni și am făcut undeva la vreo 300-400 de lei. Raiffeisen, pentru că cardul meu principal este pe Raiffeisen, Smart Token care funcționează împreună cu Raiffeisen, PayPal, Geku Coin, cred că așa se pronunță, o aplicație de pe care poți să cumperi, îți poți cumpăra niște startup-uri în ceea ce privește cripto, dar eu vă recomand să aveți grijă. Trust Wallet din nou cu cripto, MetaMask din nou cu cripto. Coin este o aplicație pe care toată lumea o promovează și te localizează exact unde ești, acum sper să nu vedeți exact datele mele, și poți efectiv mina moneda asta lor Coin în timp ce nu faci nimic. Și dacă te duci prin țară sau pe unde te plimbi tu, arată zone care sunt sau nu au fost minate și în funcție de chestia asta primești mai mult coin. Și Ghetto.io, din nou o aplicație de pe care poți să cumperi startup-uri în ceea ce privește criptomonedele, un domeniu de care eu sunt destul de pasionat în ultimul timp. Din nou, XRP to the moon. Dacă sunteți investitori în XRP, lăsați un comentariu, poate discutăm, ne mai ajutăm unul pe altul. Jocuri, aici am folderul cu cele mai multe pagini, după cum vedeți. Am foarte multe jocuri pentru că de multe ori mi le ștergeam, nu mă mai joc și ajungeam într-un moment în care nu aveam net, de exemplu pe un avion sau când mergi foarte mult cu mașina și ești pe autostradă și nu prinzi net și îmi părea rău că mi-am șters jocurile, așa că am zis că pun cât mai multe și dacă le joc o singură dată, nu știi când ai nevoie de ele să stea acolo. Dar n-am vreun joc foarte interesant în momentul ăsta să vă arăt. Fotografie este următorul folder pe care l-am, unde am aplicația de cameră, poze și alte chestii pe care au intrat aici. Acum mi-am dat seama că nu le-am pus la Other, dar nu contează. Cele mai interesante sunt, după părerea mea, Lightroom-ul, care este un fel de Photoshop pentru telefon. Poți să editezi destul de mișto. O să vă pun aici o poză de-a mea editată pe Lightroom în care culmea purtam tot acest tricou, e poza mea preferată, și iMovie pe care îl mai folosesc să editez chestii foarte rapid de pe telefon, și aplicația asta iColor Changer cu care poți să schimbi culoarea ochiului în poze. În fine, dacă vreți să vă faceți ochii albaștri, de exemplu, puteți să folosiți aplicația asta iColor Changer. Și mai avem aplicații care mi-am dat seama acum că trebuiau să fie în Other, da? Mă rog, vedeți, se vede că nu e regizat clipul ăsta, eu chiar așa îmi folosesc telefonul. După aceea avem School și am toate aplicațiile care țin de școală. După cum puteți vedea, avem Zoom, Classroom, Meet, Dex App, Plenty, Flora și e-learning, UVT. Eu sunt student la UVT la drept și vreau să vă arăt aplicațiile astea două exact ce fac, Plenty și Flora. Plenty nu mai am descărcat, dar o să vă arăt Flora. Eu o folosesc pentru a mă ajuta să învăț. Poți să-ți selectezi focus time-ul să fie de 25 de minute, de obicei eu folosesc metoda de 50-10, am zis că voi încerca și metoda de 25-5 și ai focus time aici, 25 de minute vrei să studiezi, 5 minute pauză, dai start și dacă tu reușești să te ții de acest goal, ci că ăștia plătează un copac. Acum nu știu dacă e adevărat, dar tot timpul îmi trecuiesc study time-ul pentru că mi-e mai simplu, eu nu pot să învăț într-una fără să iau pauză cum reușesc alții. Și mai avem, n-am pus aici, înseamnă că e la Other, o să vă arăt o aplicație cu to-do list pe care o mai folosesc. Travel, un folder pe care chiar pot să zic că îl folosesc, că încep să călătoresc din ce în ce mai mult și dacă aveți posibilitatea vă recomand și vouă. Avem Booking, dacă vreți să vă luați un hotel, vă recomand Booking. Uber, Google Maps, Skyscanner, din nou aplicație unde poți căuta bilete de avion la prețuri foarte, foarte bune. Dai aici zboruri. Pentru hoteluri n-am folosit-o și băgați, eu am căutat Timișoara-Cluj, de exemplu, aparent nu pot să zbor Timișoara-Cluj, dar folosește toate celelalte companii de zbor într-o singură aplicație. Eu vă recomand, dacă vreți să vă cumpărați bilete de avion, folosiți Skyscanner. Bolt, Cyberlink, Spark. Cyberlink și Spark pentru că când ajung în București să închiriez mașini, avem un videoclip dedicat pentru Spark, îl găsiți pe canal. Waze și Google Maps
Sunt aplicațiile pe care le folosesc de obicei. Uite, am și ieșit. Mai avem Apple Maps, care sincer nu-mi place. FreeNow face același lucru pe care îl face și Sparkul, doar că merge în Viena și în Budapesta. Lime este pentru trotinetă electrică, o mai folosește Gennaro, că eu nu pot să merg pe trotinetă electrică. Airbnb, din nou cazări, aici îți iei apartamente ale oamenilor. Wizz și Blue Air, din nou, sunt aplicații ale companiilor de zbor. Și vine folderul ăsta Other, în care am o grămadă de chestii, dintre care o să vă arăt câteva care sincer sunt interesante. Followers este o aplicație pe care poți să intri ca să afli chestii despre oamenii care te urmăresc pe Instagram, de exemplu, oameni pe care tu îi urmărești și ei nu te urmăresc înapoi. Am folosit această aplicație și am avut câteva surprize, așa că vă recomand și voi să o folosiți, poate aflați și voi lucruri interesante. SofaScore, mă scuzați, pentru a vedea scorurile de la meciurile de fotbal. Shark, am VPN de America pentru Netflix. Nu pot să zic neapărat că vă recomand, puteți să le căutați pe net să le vedeți gratis, dar era 200 de lei pe an și am zis să încerc, deci am VPN de America cu aplicația asta. Do este o aplicație pe care îmi fac lista cu lucrurile pe care vreau să le fac într-o zi și mi le bifez acolo dacă am reușit să le îndeplinesc sau nu. Zero, din nou o aplicație foarte interesantă pe care vreau să vă arăt puțin, este o aplicație de fasting pe care eu n-am mai oprit-o. Dacă vrei să faci fasting, ce înseamnă fasting-ul e că fast se traduce post, nu? În română. Și este o metodă de a slăbi în care tu pentru un anumit timp nu mănânci nimic și bei numai apă. Că vrei să o faci 16-8, adică 16 ore nu mănânci, 8 ore mănânci, că vrei să nu mănânci 24 de ore, toate chestiile astea poți să le faci tracking cu această aplicație. Eu am uitat să o mai opresc de ultima oară de când am făcut fast și teoretic n-am mai mâncat nimic de 2082 de ore, 31 de minute și 2 secunde. Cred că n-aș mai fi existat pe această planetă dacă aș fi reușit acest lucru. Nu-l oprim, lasă să vedem la cât ajunge până la următorul fast. Încă o aplicație OpenPlate pe care nu mai am descărcat, că n-am mai folosit-o de ceva timp. Tot pentru chestia asta le-am descărcat când voiam eu să slăbesc și mă apucasem de sală. M-am ținut 3 săptămâni, dar nu contează. Unde, din nou, îmi dădea idei de rețete pentru mic dejun până și cină. Îmi zicea exact câte calorii ar trebui să consum în funcție de ce activitate am, câte pahare de apă ar trebui să beau. iPlay, aplicația pe care o folosesc pentru muzică, nu vă prezint că n-am de ce, că nu mai există în App Store, nu mai puteți să o luați. Google Drive, din nou, pentru facultate, Tether pentru rețeaua mea de Wi-Fi și nu știu, să văd mai aici ceva lucruri interesante. În fine, sunt o grămadă de lucruri care n-au sens aici și n-are rost să vă prezint. Iriun webcam pe care am dat 30 ceva de lei și poți să-ți folosești iPhone-ul pe post de webcam. Trebuie să fie conectat la aceeași rețea de Wi-Fi cu calculatorul / laptopul, să ai aplicația și pe laptop. E 30 de lei, eu zic că merită, uitați, dacă vreți să faceți streaming sau chestii de genul ăsta, n-are rost să dați bani pe un webcam, că un webcam care să filmeze la fel de bine ca aplicația asta te costă vreo 4-5 milioane, nu folosește chiar camera la potențialul ei real, dar merge destul de bine. Deci, cam atât a fost și cu acest videoclip, sper că v-a plăcut, puteți să-mi spuneți și ce aplicații folosiți voi, să-mi dați idei de niște aplicații poate pe care eu nu le am și credeți că mi-ar fi de ajutor. Eu am fost David și vă mulțumesc pentru atenție.